dar unde-s mă eu aici, mă? Ia uite-ți cu Dacia mea șmecheroasă, mă. Ia uite, mă, uite ce haine am familie. Șmecher rău, calitate de băiat, mă, ce ai. Ia mă, că mă plimb și eu cu Dacia asta mea șmecheroasă. Ia, opa, lete, cichinete. Ia, ce aici, car, nu știu, și... El mă păcut o vinde, mă. La mine nu mai nea, eu n avea o Dacia Logan. Aia era cea mai bună. Ăștia șmecheri, mă, ce ai? Ce? Ia, uite la ei. Ia, București, ce că? Urât oraș, nu-mi place. Ne. Ce-i pe aici? Ia, că mă plimb și eu. Da, e urât, mă, ce nu-mi place. Ia, uite ce viteză are Daciuca. Unde da frunzele astea vai de capul lor. Ce frâni mai am și eu. Ia. Dacă vin și aici la benzinărie. Hai, refill la car, dă-i. Tu-i, bă. Hai să bag și o benzină. Ia. Ia că acum o desplătesc. Gata, m-am pus benzină, mă, ia. Uite cum e. O portă. El, că am și lovit-o. Lasă așa că n-are nimic mașina. Ia că mă duc și aici pe câmp, mă, cu vaci, cu ce mai e, mă, pe câmp, mă, cu oi. Da, mă, cu cai. Uite câmp. Da, ăștia n-au animale, mă. Ce se le cer la bucureșteni ăștia. Mai bine mă duc acolo la minimă. La țară acolo. Știați de ea ce ai, mă, fără șmicherii, mă, ce? Da. Ia că mă duc pe muntele ăsta. Pe munte, iau. Ia, pe munte mă duc. Ia. Ce-o fi, mă, pe aici? Mi-e frică, bă, fantomii, ce-o fi oare? Uliu. Ia, mă. La greu urcă și troaca mea. Hai, leu. Ia, bă, ce s-aude așa un pic. Bă, s-aude muzică, bă. Trebuie să mă duc repede, că s-aude muzică. Muzica e viața mea. Și ce muzică, ia auzi. Hai repede. Băi, s-aude muzica mea, bă, preferată, bă, muzica aia românească. Hai repede, mașină. Ai, capul meu, hai repede, bă, Mariane! Cine dă pe cupor mașina, băi? Leu, hai mai repede pe munte, hai mai repede că s-aude muzica. Ia, am ajuns. Ia. Mamă, am ajuns. Oi, pune frână, ia, de unde s-aude? De aici s-aude, de aici. Ia, mă duc repede. Ia, ce s-aude? Ui. Amor de mine. Amor de mine. Tu ai ceva în privirea ta ce îmi spune mereu, uite, de vino încoa. Merge așa
Bă, dar ce-a mai dansat? Ia că vine cineva. By tine da frumos dansezi. Mulțumesc. Aiurama iu. Ce naibii zice, mă, tâmpitul ăla? El nu știe limba română. Ce-a zis, mă, ăla? Tu. Ia, că mă bagă mașina. Așa. Mă, da, mișto a fost pământele ăsta nebun. Bun, hai să plec. Bucureștiul ăsta nu e așa rău cum credeam. Dar las, că e mișto și Bucureștiul. E mișto, bă, și Bucureștiul, băi. Nu-i rău deloc.